Salutare, dragi youtuberi, eu sunt Dexter și bine v-am găsit la introducerea mea pe YouTube. Eu voi filma de-a lungul channelului multe jocuri, cum ar fi Minecraft, comentarii Black Ops 2, episoade Black Ops 2 și tot felul de prostii de jocuri, de toate prostiile, de promovări, de toate. Și da, acesta este cum ar veni o introducere ca să facem așa mai frumos pe channel. Și da, hai să vorbim despre mine. Eu am 13 ani, sunt din Timișoara, sunt în clasa a 7-a și da, și piratez Black Ops 2. Bine, astea nu sunt mele, nu știu de ce nu merg, dar bine, de-aia când comentați mult Black Ops 2 și l-am mai avut și da. În fine, haide să trecem direct la fază. Aceasta este introducerea mea în canal. Eu sunt Dexter, Mr. Gaming, mă cam încurc pe aici. Mr. Gaming Dexter. Și aici am și canalul. Wow! Bine, nu știu ce caut fără să l-am aici, dar na, Mr. Gaming Dexter. Nu de mult este făcut contul. Nu uitați, dacă nu sunteți obligați să dați like, subscribe la video ăsta, pentru că desigur este o introducere pe canal. Îmi face giveaway-uri de toate prostiile. Pentru că pentru astăzi. Bye bye lume, bye bye.